Hello, hello! Bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube! În acest video ți-am pregătit etalarea zilnică pentru duminică 16 mai. Hai să vedem pentru această zi de duminică ce mesaje ne rezervă cărțile de tarot pe partea de dragoste, sănătate, bani, carieră, situație financiară. Wow! În primul rând, pe partea de dragoste, avem aici Nouăle de monede. O carte foarte frumoasă, o carte de independență, de stabilitate și de bucurie obținută pe cont propriu. Pentru domnii care se uită la aceste etalări, aici vreau să știți că aveți de-a face cu o femeie sau cu o fată, cu o domnișoară, foarte sigură pe sine, cu ambiții foarte mari în carieră, o persoană foarte independentă, care nu are nevoie de la voi ca să-i oferiți stabilitate materială, pentru că este mai mult decât dispusă și capabilă să obțină aceste lucruri pe cont propriu. Dacă vreți să impresionați această doamnă sau domnișoară, va trebui să demonstrați maturitate, stabilitate, echilibru, să demonstrați că sunteți la același nivel ca și această persoană, ca această doamnă sau domnișoară, care e o fire foarte independentă, foarte sigură pe sine și care nu se va lăsa manipulată. Pentru doamne și domnișoare, dacă v-ați regăsit în această descriere, felicitările mele. Dacă nu, aceasta este tema voastră de acasă pentru această zi de duminică. Tema voastră este să vă analizați foarte atent viața, stilul de viață și să vedeți ce puteți îmbunătăți astfel încât să obțineți fericirea și împlinirea pe cont propriu. Ce puteți să faceți ca să obțineți independență financiară, ce puteți să faceți ca să fiți mulțumite cu voi înșivă exact așa cum sunteți în momentul de față. Pentru că în momentul în care o să reușiți să finalizați această temă pentru acasă, în momentul în care o să reușiți să fiți fericite pe cont propriu, mulțumite cu ceea ce aveți, cu ceea ce ați obținut prin forțele proprii, prin puterea proprie, energia voastră o să se schimbe. Doar în acest fel puteți să atrageți în viața voastră un partener, cineva care să plece de la linia de start cu voi, pe picior de egalitate, nu cineva pe care trebuie să-l trageți din urmă și nici cineva care trebuie să vă tragă pe voi în urma sa. Pe partea de sănătate avem optul de voci, optul de săbi. Aceasta este o carte mai neplăcută, să-i spunem, dar are și un mesaj pozitiv în spate, pentru că toate aceste neplăceri, toate aceste probleme din starea voastră de sănătate au o rezolvare mai simplă decât vă imaginați. De ce? Pentru că limitările din acest opt de voci, din acest opt de săbi, sunt foarte simplu de eliminat. Această persoană care apare aici în această carte are impresia că este legată la mâini și la picioare, că nu poate să facă nimic ca să iasă din situația în care se află, dar realitatea este că picioarele sunt libere, mâinile nu-i sunt legate chiar atât de strâns cum își imaginează și ar putea cu foarte puțin efort să se elibereze din această strâmtoare, să se elibereze din această boală, să se elibereze din această situație nocivă pentru sănătatea sa. Și pe partea de sănătate, mesajul zilei este foarte similar cu mesajul pe partea de dragoste. Luați-vă în propriile mâini responsabilitatea pentru viața voastră și înțelegeți că toată puterea este în mâinile voastre, că alegerile voastre pe care le faceți zi de zi, clipă de clipă, sunt cele care vă modelează viitorul. Și așa cum niște alegeri greșite din trecut v-au adus în această situație, niște alegeri corecte făcute astăzi pot, ca începând de mâine, să vă scoată din această situație. Lucrurile nu sunt atât de nasoale cum vă imaginați,
Puterea este în mâinile voastre, trebuie doar să vă luați această putere și să acționați. Pe partea de afaceri, bani și carieră, avem aici Regele de Cupe sau Muza Emoțiilor, o carte foarte frumoasă care ne vorbește despre o persoană foarte înțeleaptă, foarte experimentată, care poate să vă dea un sfat foarte bun în cariera voastră. Această persoană poate să fie un profesor, un mentor, un coleg, un superior, un client sau poate chiar un membru din familie sau un prieten apropiat. Aici voi știți mai bine cine este acest rege de cupe în viața voastră, cine e muza emoțiilor pentru voi și dacă aveți dificultăți în a identifica această persoană de la care trebuie să mergeți să cereți un sfat, definiția mea pentru această carte, pentru Regele de Cupe sau Muza Emoțiilor, este o persoană foarte înțeleaptă, nu neapărat foarte în vârstă, foarte bătrână, poate să fie și o persoană mai tânără, dar e o persoană care vorbește foarte frumos, se exprimă foarte frumos și care tot timpul reușește să explice lucrurile pe înțelesul tuturor. Regele de Cupe este ca arhetipul regelui Solomon, o persoană foarte înțeleaptă care înțelege că pentru a-și face mesajul auzit trebuie să apeleze atât la partea intelectuală, rațională, cât și la partea emoțională din oamenii cu care vorbește. Găsiți acest rege de cupe, găsiți muza emoțiilor din viața voastră și veți obține sfatul ideal pentru școală, carieră, afaceri, bani, situație financiară. Și înainte să finalizăm această etalare, vreau să vă scot și un card de înțelepciune, un mesaj suplimentar de la aceste cărți oracol pentru această zi de duminică, 16 mai. Hai să vedem ce mesaje suplimentare putem scoate de la aceste cărți. Mă înalți deasupra tuturor limitărilor. De fiecare dată când întâlnesc o problemă dificilă în viața mea, îmi folosesc experiența ca să învăț și să fac progrese. Un mesaj foarte frumos care vă readuce aminte că o piatră care vă este aruncată în cale poate fi folosită ca să vă împiedicați de ea sau o puteți folosi ca să vă construiți o scară, o rampă ca să ajungeți tot mai sus. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final, ne vedem și mâine. Pa, pa!